Sigur, da? Da, uite că merge greu, hai. Aim. Clar. Arată-l video. Stai să-l, lasă-l pe ăsta, eu bag cu virus. Pune-l pe eu bag cu virus. Și zici tu nene câștigător și dai o premiu. Dai să scot H-Duty. Wow, asta a fost ciudat. Și acum voi doi. Final între ID 35 și ID 34. Filmezi, da? Da, e filmat, hai. 3, 2, 1, go. Da, clar. Hai la